ți-ai luat penthouse din personal training? Dacă aveai un stil de viață nesănătos, aveai 140 de kg acum, erai mohorât, îi dădeai talpa așa. 80% dintre persoane care se apucă în ianuarie de sală, renunță în februarie. Păi și cum ai reușit tu să ajungi de la 860 de lei pe lună la 20.000 de euro pe lună și mai mult? În ultimii 7 ani am citit 2 metri de cărți. Asta e secretul numărul 1. Deci informație. Mergeam în parc, citeam. Lumea mă lua la mișto, că uite, merge, stăm în parcul Porumbei. Dar acum tu stai în aerob. Te costă atâta să zăpești 40 de kg. 960 de euro integral 1000 de euro să zăpești 40 de kg. Dieta restrictivă reprezintă cea mai rapidă metodă ca să ajungi la obezitate. Noi, ca să fim fericiți, trebuie să avem control asupra vieții noastre. Salutare, dragi prieteni, Stani Popescu și astăzi facem un vlog cu Adrian Rabu. Nah, don't try it. You can't feed me lies, don't buy it. Question everything, told them, nah, don't try it. Yeah, but you're moving like some psychic. Me, I'm moving like some waste man. Trying to impress me, won't like it. Be yourself, man, please don't try it. Really, why do they always? Salut, Andy, cu respect și salut și pe urmăritorii tăi. Ai o comunitate foarte faină. Zic faină că-s din Banat, de la Timișoara. Mi-ai dat mesaj acum câteva zile, nu? Da, ți-am scris pe Instagram. Mi-aș fi dorit și eu să fac vlog cu tine. Foarte mulți oameni dau mesaje și spun să facă vlog. Nu contează doar mașina, contează foarte mult povestea de viață. Ce m-a cucerit la tine a fost faptul că mi-ai zis că ești antrenor personal și faci 20.000 de euro pe lună. I-am zis, bă, trebuie să văd și pe asta. Deci are și mașină bună și face 20.000 de euro pe lună. Vreau să știu cum face 20.000 de euro pe lună, dar asta o să vrem mai încolo, da? Ce mașină este? Audi R8 din 2018. Cât costă mașina? 130.000 de euro. Câți cai putere are? 610. 610. Deci are motor de Lamborghini Huracan. Da, e plus, varianta plus. Deci practic dacă te dai cu un Lamborghini 1 la 1 e la fel? Motorul știu că e același. Deci contează doar căruța, caroseria. Ăla Da. s-ar putea să fie mai ușor că e din carbon, ăsta nu e din carbon, ăsta e din aluminiu. De unde ai luat-o? Din Germania. Când ai luat-o? Că văd că are numere roșii. Cu 200 ani. Da? Tragi de fiare? Normal că tragi de La fiare, că altfel n-ai 13 avea. ani. De la 13 ani? Da, într-una, fără Da. nicio lună de pauză. Părerea mea este că este foarte ușor să te definești, adică trebuie doar să nu mănânci. Oricine poate să facă chestia asta, dar este foarte greu să crești masă musculară, pentru că Păi bun, dacă ca nu să mănânci- faci sinteză proteică, tu poți să faci totul ca la carte și să nu pui mușchi pe tine. Dacă nu mănânci, adică ai o dietă hipocalorică Da. și mănânci ce trebuie proteine, te faci numai ață. Dar Da. este foarte greu pentru cineva să crească, să pună masă musculară, pentru că e foarte greu să facă sinteză proteică. E mult mai greu să faci sinteză proteică decât să te definești. Legat de treaba asta, eu am niște principii, să evoluezi pe bază de principii, adică să faci un stil de viață din chestia asta. Nu să fie pe o perioadă limitată, să fie forever. Da, exact. Eu Pentru chiar vorbeam, scuze-mă că te întreb și imediat continui de aia, chiar vorbeam cu cineva ieri în vlogul de ieri. Mie dacă mi-arăți o pizza și un piept de pui cu orez, eu jur că vreau pieptul de pui cu orez, îmi place mai mult decât pizza. că îți place. Că îmi place mai mult decât pizza, adică m-am Da. obișnuit cu mâncarea sănătoasă, că dacă te obișnuiești cu mâncarea sănătoasă, o să-ți placă mâncarea sănătoasă. Ideea este că în România este total înțeles greșit termenul de stil de viață sănătos. Foarte multă lume crede că stil de viață sănătos înseamnă să te restricționezi la maxim, faci antrenamente în exces. Este un proces stresant și nu este potrivit pentru oamenii de rând, oamenii care își doresc doar să se simtă bine, să arată bine și cam atât. Adică pentru omul de rând care merge la un job, care are familie, lui nu îi se potrivește regimul ăsta strict. Da, că au o percepție greșită despre termenul de mâncare. Exact. Și merg pe perspectiva de totul sau nimic. De-aia multă lume eșuează. De-aia Și au multă impresia că e lume foarte greu. renunță. Da, exact. Că de fapt nu e foarte greu. Este un principiu de Nu mi-e bază greu să mănânc, ca ai zis. spălatul pe dinți. Da, Devine automatism. exact. Chiar dacă la început primele zile îți e greu și Da. o să fii terminat de febră musculară, după aia o să-ți fie din ce în ce mai ușor, o să fie natural. Da, problema este că oamenii în primele zile se așteaptă să facă niște acțiuni care nu sunt la nivel cu abilitățile lor. Gata, de luni intru la dietă, de luni mă restricționez. Nu este ok pentru că nu este sustenabil. Nu ai cum să te restricționezi pe veci. Sau se duc, aleargă 5 km din prima. Iarăși nu este la nivel cu abilitățile tale. Ia-o cu 100 de metri, cu 500 de metri, fă un jogging. Începe cu începutul, ia-o treptat, să fie un proces de evoluție, nu revoluție. Dacă este un proces de revoluție, imediat se termină. Tocmai de aceea, peste 80% dintre persoane care se apucă în ianuarie de sală, renunță în februarie. Pentru că se duc și trag tare, vor să slăbească rapid, vor să obțină un abdomen plat rapid și așa mai departe. Vreau să vorbim mai încolo și cum faci tu 20.000 de euro pe lună din antrenor personal, că trebuie să o aud și pe asta. 610 cai, motor de Lamborghini, dă-i o talpă să vedem cum fugi. 5,2. Ia. Se aude ca un Lamborghini V10. E brutală, foarte brutală, îmi place. Îmi plac mașinile brutale. Ți-ai luat o mașină mișto. Da. Mașina preferată a lui Montre. E visul meu, în urmă cu 7-8 ani, aveam salar 860 de lei. Ăla a fost începutul meu, lucram la o reprezentanță auto. Și mă uitam la un R8 ca și la Marte, adică era atât de Ceva de imposibil. nerealizat. Da, nu exista. Pentru unii visele devin realitate. Cine are mai mari șanse? Unul care nu are încredere în el, nu se poate, Doamne, doar ăștia cu noroc, doar ăștia care... Știi care e problema? Cea mai mare problemă în ziua de azi este că tinerii nu sunt înțeleși de către familie. Familie nu mai înțeleg joburile astea noi. De exemplu, eu am lăsat ingineria, eu sunt inginer
inginer mecanic. Am lucrat 3 luni la o reprezentanță auto ca și inginer. Mi-am dat demisia și am plecat de acolo. Ai riscat? Pur și simplu am zis că vreau să fac ceea ce îmi place, pentru că fac sală de la 13 ani, îți dai seama. Deci chiar îți place, nu? Da. Și ai mei nu înțelegeau, știi? Numai că toată lumea zicea că nu o să ajung nimic, că nu e posibil să lași ingineria pentru fitness. Ideea e că poate nu mi-au vrut rău, doar că nu înțelegeau jobul ăsta, că până la urmă e un job nou. Nu e ca și cum e doctor, avocat, inginer. Normal, pentru că e mai riscant. Pentru că în vremea în care au trăit ei, în societatea în care au trăit ei, era riscant să faci ceva nou. Exact. Eu am avut încredere că pot ajuta și alți oameni. Aveam idol pe Lazar Anghelov și tot timpul când eram în pregătire, ziceam, dar dacă el a putut, mai continui și uite, acum. vezi un om care nu s-a cramponat de faptul, lasă-mă, ăla e asteroid, ăla, da, poate și eu nu pot. Da, asta e. Da. E clar că omul se dopează, nu despre asta e vorba, dar e vorba că pentru tine a fost un exemplu. Înainte nu se dopa, fără să te dopezi. Înainte nu se dopa, arăta super bine și chestia asta am apreciat la el. După aia când s-a accidentat și s-a dopat, ok, n-am avut nicio treabă. Iar legat de dopaj, sunt mai mulți oameni proști pe lumea asta decât oameni care își folosesc creierul. Și de aceea oamenii nu înțeleg diferența între abuzul de steroizi și TRT. Chiar citeam ieri o știre despre TRT. Ești mult mai sănătos după 40 de ani cu TRT decât fără. Dar chiar am vorbit aseară cu un prieten care i-a schimbat viața. După 40 de ani începe regresul și... După 30 și ceva începe, după 35. Da, începe regresul. Eu cunosc mai multe persoane, 60-65 de ani, care se folosesc de TRT ca să-și mențină nivelul de testosteron. 60-65. Pentru că am 42 de ani, sunt mult mai sănătos cu TRT. Și oricând să mor eu și acum, bine, da. bă, și acum m-aș duce să-mi fac analizele odată cu tine, să vedem tu care ești natural și eu care nu sunt natural, să vedem cum stăm la ce, la rinic, la... Ideea e că și eu simt, uite, am 31 de ani, mă simt mult mai oricum nu mai ești ca la 20 de ani. Ca la 25, 26, normal. Era topul, da, top. Pe mine toată lumea m-a acuzat că e asteroid, dar eram 100% natural, da. Chiar o să-ți dau o poză să vezi. Vezi? Deci la 30 de ani. Acolo aveai vârsta mea. Da, căutați pe net, Andy Popescu, Paradisul Femeilor, să vedeți eu la televizor acum 13 ani. Hai să dăm o căști. Are frâne ceramice? Are, nu? Da. Băi, și deci mașina asta ai dat 130.000 pe ea. Da. Și cum te-ai simțit când ți-ai luat mașina asta? Am primit pentru că ți-am zis, acum 7 ani lucram pe 860 de lei, căram cauciucuri. Ce credeți că s-a întâmplat cu acest Audi E8 de a ajuns să fie transportat cu 2 platforme? Vi-l arăt imediat. E o mașină de America care chiar sunt curios dacă poate fi reparată de samsarii noștri iscusiți. E foarte la modă acum să aduce pave din America și să le repari, pentru că sunt cumpărate pe câteva mii de euro și samsarii noștri fac o șpagă frumușică. Acum, tu poți să ai impresia că ești șmecher și niciodată tu nu o să cazi victimă, dar merită să riști când costă doar 70 de lei o verificare. Eu întotdeauna când cumpăr o mașină, o verific obligatoriu pe site. Înainte de verificarea la mecanic, cel mai simplu este să verifici online pe Car Vertical, ca să ai afli istoricul de accidente și de kilometri dați înapoi. Cum faci asta? E super simplu. Trebuie doar să intri aici pe linkul din descriere sau să te duci direct pe site-ul carvertical.ro, unde folosești codul Andy Popescu ca să ai 20% reducere. Iar acolo bagi doar seria mașinii pe care vrei să o verifici. Hai să revenim la E8-ul ăla zdrențe ca să vedeți cum arată un raport Car Vertical. Primul lucru pe care îl vedem în raport este că vine din America, iar dauna a fost acum 3 ani, apucând să meargă doar 17.000 de kilometri. Când? Ia uite ce accident a avut. Lovitura a fost atât de puternică încât mașina s-a rupt în două și a luat foc. Iar dacă te uiți la avariile astea de pe plafon, sigur s-a răsturnat de mai multe ori. Eu nu văd nimic ce poate fi refolosit, dar niciodată nu pot subestima iscusința samsarilor noștri. Și nu ar fi primul caz. Lăsați-mi un comentariu dacă credeți că băieții noștri mai pot repara mașina asta. Dacă vrei să eviți și tu o țeapă când cumperi o mașină, verifică înainte pe Car Vertical, intrând pe linkul din descriere sau folosind codul Andy Popescu ca să ai 20% reducere. Acum, hai să vedem dacă supraviețuim și noi cu E8-ul ăsta lurat. Păi și cum ai reușit tu să ajungi de la 860 de lei pe lună la 20.000 de euro pe lună și mai mult? În ultimii 7 ani am citit 2 metri de cărți. Da? Asta e secretul numărul 1. Deci informații. 2. Am avut curaj. Asta e cel mai important lucru, să ai curaj. Trebuie să ai curaj să fii prosper, trebuie să ai curaj să ajuți oamenii, trebuie să ai curaj să ai un eropt, că te gândești, bă, dacă fac un accident, dacă... Și cel mai important să fii cât perseverent. consumă. Asta e de bază, asta e baza. Dacă nu ești perseverent, te lași imediat la primul obstacol. Încă un lucru, 7 ani de zile nu m-am dus la anunți, botezuri, zile de naștere, cluburi, uite, un epic vară, care e cel mai renumit din Timișoara, am fost de 2 ori în 7 ani. Te-ai focusat pe muncă, în primul Doar eram nebun.
Dar ideea e că, au fost și dezavantaje pentru că n-am mai avut viață socială. Care te bucuri acum. Și de acum încolo o să te da. bucuri și mai mult de toată viața. De la 30 la Da. 70, 80, 90 cât o să trăiești, o să te bucuri și o să ai o viață mult mai frumoasă decât dacă ai fi avut dacă te-ai bucurat de la 20 la 30 de ani. Faza e că nimeni nu mă înțelegea și asta era, mă băga în depresie, știi, că nimeni nu înțelegea, că eu sunt focusat pe obiective. Pe mine nu mă băga în depresie, că am făcut și eu același lucru, dar eu sunt mai autist așa și nu mă interesa că Nici pe mine, știi? nici pe mine, dar cei dragi, știi, cumva nu mai ai timp de noi, nu mai... Și care faza am avut avantajul că să nu pese de chestia asta, știi, când oamenii mă criticau, știi, mai 20 să zic așa. Păsat, că dacă îmi păsa, renunțam la obiectivele mele, știi, dar simți acea durere, Bun, deci durerea informația în primul rând, ca să revenim la subiect, informația 2 în primul metri de rând. cărți. 2 metri de cărți. Și după 2 metri de cărți poți să confirm chestia asta, că e mult mai ușor să te definești, să fii uscat, să fii super shredded, decât să crești, să fii masiv. Ideea e că asta cu shred-ul eu am făcut de vreo 15 ori, 20 de ori până acum, deja am plictisit. Bun, dar nu e mai ușor să fii shredded decât să crești? Asta e întrebarea. Da, normal, dar e de 10 ori mai ușor. Asta zic. De 10 ori. Asta e chestia pe care vreau să o subliniez eu. Așa, informația și după aia? Informația, curajul, clar trebuie să ai curaj. Deci ai fost inginer și trebuie să ai curaj să-ți dai Da, demisia eu de am la... dat demisia și gândește că ai mei nu mai vorbit cu mine 3 luni de zile. Ce faci? Ne faci de râs? Ce faci? Trebuia să trec prin chestia asta, Să știi? faci de râs pe mamă. Cum ți-ai făcut primii clienți? Că trebuie să fii bun și pe marketing, nu numai pe ce faci tu. Degeaba ești bun pe ce faci tu, pe antrenor personal, dacă nu ești bun și pe marketing. Hai că-ți spun care e cel mai bun marketing. Gura târgului. Deci am obținut rezultate, Word of mouth. Ea e că mă contacta, ba mătușa lui nu știu care, ba nepoata, ba vecina, ba uite am văzut la asta. Știi? Și așa mi s-a format o bază de oameni mulțumiți care au avut încredere să lucreze cu mine. Din experiența ta, ce e mai ușor pentru tine și pentru oameni? Să slăbească, pentru grași să se definească sau pentru unul uscat să crească? Pentru mine ca antrenor e simplu orice chestie. Bun, dar Deja pentru știu- oameni, da. pentru oameni, cele mai greu. Clar, pentru o femeie care are 120 de kg, să-ți faci niște exemple, Să e mai slăbească. ușor să slăbească 40 de kg într-un an, 50-60 de kg, da. Mai sunt și femei uscate care vor să pună. Dar Ce am mai greu și... pe ele? Nu, mie nu mi-e greu, dar trebuie să muncească mai tare, adică să lucreze cu greutăți, să meargă la sală, Se poate și de acasă, doar că nu sunt rezultatele ca la sală. Că la sală lucrezi cu greutăți, musculatura clar crește atunci când lucrezi cu greutăți, știi? Și informațiile de unde ți le iei în general așa? Sincer, uite, Sincer, normal. am făcut și facultatea, masterul la sport, am zis că am făcut și cursuri și dar cel mai bine înțeleg ceea ce am aplicat pe mine. Experiență. Experiența, da, e cea mai importantă. Pentru Personal. că, uite, am încercat toate dietele din lume, nu sunt de acord cu niciuna. Eu nu sunt de acord cu dietele. Dieta nu înseamnă stil de viață. Dieta nu este sustenabilă pe termen lung și o să mai spun una, poate o să-mi fac o grămadă de hateri. Dieta restrictivă reprezintă cea mai rapidă metodă ca să ajungi la obezitate. Mă crezi? Dar dieta restrictivă nu înseamnă dietă hipocalorică, nu? Ba da, restrictiv. Păi nu, adică de exemplu dacă tu trebuie să fii în deficit ca să slăbești. Asta zic că dieta Uite, restrictivă eu nu înseamnă hipocalorică. Eu în colaborările mele nu lucrez cu calorii, cu diete, lucrez strict pe factorul calitativ, adică stil de viață calitativ, care cuprinde mai multe laturi. Să ai o hidratare eficientă, o alimentație echilibrată, să ai principiul mișcării, atenție, nu sală, să mergi să fii focusat pe sală. Să ai principiul mișcării, să fii o persoană activă, să te odihnești corespunzător, asta înseamnă stil de viață, știi? Pentru că dacă tu ții o dietă restrictivă și simți amețeli, scade părul, ești frustrat mereu, ăla nu mai este stil de viață, pentru că pe tine te afectează mental. Da. Și în momentul în care, acum nu e cazul nostru, dar o persoană, dacă slăbește cu ajutorul unei diete, slăbește, da? Și după aia revine la vechile obiceiuri, că oricum revii la vechile obiceiuri și te îngrași la loc, după ce ții dieta aia, te îngrași înapoi. Și ăla nu este un rezultat, aia este doar o oscilație. Da, trebuie să faci stil de viață, să fie forever. Menținerea este adevăratul rezultat și ca să te menții, principiile reprezintă singura modalitate ca să poți să ajungi la rezultat și să te și menții. Pentru că tu te focusezi pe principii, nu pe acul cântarului. Nu începi o luptă cu acul cântarului. Da, deci concluzia ce ziceai tu, că e absolut normal să ai rezultate mai bune dacă tu faci un stil de viață sănătos și mănânci mereu. Că ajungi ca mine, știi, prefer să mănânci piept de pui cu orez decât să mănânci o pizza, știi? Și corpul se învață cu combustibilul ăsta. Și atunci asta e dar la un avantajul. moment dat, o să vezi că o să ai pofte și de alte lucruri și va trebui să ți le faci, pentru că dacă nu devine frustrant, știi? Da, Ideea e că Da, poți să le faci în alea 20% și 80% tu mănânci corect. aia e o regulă specială, Și așa fac. 80-20. Mai mănânc și un dolce de latte câteodată, știi, dar mănânc o dată la 3 luni. Ce contează? Da, sunt oameni care intră la dietă restrictivă și încă o dietă din aia bazată pe 500 de calorii, ceea ce e enorm de mult, știi, un deficit enorm de mare care nu face decât să te dezechilibreze. Pancreasul tău devine disfuncțional, pică părul, ai amețeli, ai tot felul de Pentru că chestii astea. e prea mare deficitul caloric. Cum ar nu? fi să bag doar
un litru de ulei în mașina asta. Da, am înțeles. Cum ar merge? Deci ideea e că tu dacă folosești 2000 de calorii și dacă tu mănânci 1000, e prea mare deficit, ești la jumătate. Păi da, dar și chestia asta cu 2000 de calorii. Corpul uman nu arde același număr de calorii, nu consumă același număr de calorii în fiecare zi. Nu poți să zici, uite, mașina mea consumă 10 Eu am zis litri. în average 2000. Un om consumă pe zi 2000 de calorii, un om mediu. Știi că e cel mai important lucru în viață să te cunoști pe tine. Pe bune. Cel mai important. Asta m-a auzit la Paul Olteanu. Bagă neutru și de Să simți tu, să... cel mai important lucru să te cunoști pe tine, pe bune. E stoc mașina? Da. Ai mai luat și alte modele în afară de Audi? Da, BMW M8 Competition, am făcut test drive, că la noi total diferit. McLaren 570 GT, dar tot stăteam și mă gândeam, mai ok. Greu cu piesele, cu serviciul. Da, și calitatea mi se pare, fiind VAG, mi se pare mult mai calitativ R8-ul. Și îmi place ideea de motor, se vadă în spate, știi? La McLaren nu se vede. Bun, mai departe cu povestea. Ți-ai dat demisia de la inginerie, Da. ai investit Am foarte angajat- mult în tine, Bine, în creierul începusem tău. deja. Adică când lucram acolo la inginerie, mergeam cu jumătate de oră mai devreme la lucru și cam o oră așa până veneau clienții în showroom, eu citeam, mă documentam, citeam despre alimentație, despre tot felul de chestii, știi? Asta făceam acolo, pentru că înțelesesem că evoluția personală este mult mai importantă decât evoluția profesională. Dacă tu doar ești așa pe profesie, nu vei putea avansa, nu o să poți să avansezi, pentru că până la urmă tu faci profesia, tu ca om faci profesia. Și atunci ai nevoie și de dezvoltare personală, Obligatoriu. care unii Mindset au impresia că e o vrăjeală. Mai Știi că sunt mulți oameni proști care zic că ce asta e o vrăjeală asta. Dar uite că m-am pus să citesc, că lumea vedea, bă, dar ce citești ăsta, știi? Mergeam în parc, citeam. Lumea mă lua la mișto, că uite, merge, stă în parcul Porumbei, numai el, citești toți proștii. Dar acum tu stai în Europa. Citești toți proștii, acum toți proștii scriu o carte. Te descuraja lumea, știi? Da. Să nu cumva să Ți-am zis că scoți sunt mai capul mulți la oameni suprafață. proști, sunt mai mulți oameni proști decât oameni care își folosesc creierul. Na, și după aia când ai reușit, încep. Ba că Cum ai reușit? faci cu droguri, ba că, până la urmă, da. În față Dacă de- ești un om deștept, intri pe risco.ro sau com, verifici firmele, vezi câte firme Dreapta au, aici, nu? ca să vedem dacă chiar faci bani sau nu. E nașpa să ai tendința asta mereu să fii negativist, știi? Că nu te ajută în viață. Ideea e că e foarte important să iei ca model, adică, bă, uite, ăsta are. Hai să văd ce pot învăța de la el. Acum, Exact. Poate, ok, nu ești de acord cu ce face el. Dar hai să văd, sunt niște lucruri bune pe care le pot Poți învăța. să învăț și la el sau nu? Da. Sau Poate- e scroc 100%? Da, știi? Poate mie nu-mi place să fac vlog, dar hai să văd, bă, uite, niște principii. Îți place să îți faci sală. Hai să fac și eu, uite, arăt bine. Ideea e că noi, ca să fim fericiți, trebuie să avem control asupra vieții noastre. Și dacă nu avem control, de exemplu în cazul fitness-ului, dacă tu nu te antrenezi, nu ai principii sănătoase, tu pierzi controlul și la un moment dat vei fi nefericit. Ai văzut și... Pentru că nu ajungi acolo unde vrei. Și în relații, dacă nu te înțelegi cu cineva și pierzi controlul relației, devine fericit. La fel și aici, pierzi controlul, crești în greutate, de ai că la obezitate, 10 din 10 persoane ajung să aibă probleme, fie ficat gras, fie colesterol, fie... Așa e, dar știi cum o văd eu aici și corectați-mă dacă greșesc. Dacă toată lumea, toți clienții tăi ar face exact ce le zici tu, toți ar ajunge acolo unde și-ar dori. Dar problema este că le e greu să se abțină de la mâncare. Știi? Asta, eu așa o văd. Nu e asta. Ideea e că eu nu-i pun să se abțină, eu învăț în mod treptat să-și îmbunătățească stilul de viață. Adică eu merg pe proces de evoluție, nu revoluție, clar. Adică e de aproape în aproape cu ei. Da, prima problemă și cea mai gravă este că nu au susținere. Ai început cu Radu. Ce și tu? Descurajări, știi? Da? Vine vecina grasă, care și ea e grasă. Da. Bă, fată, că eu slăbesc cu nu știu ce dietă. Și de-aia e grasă, știi? Și asta se duce la vecina de la 4 și vine și îmi spune, uite, mi-a zis vecina, au stat la o cafea, la o țigară. Și zicea uite, aia. mi-a zis vecina că Cum îți ziceam și ce ție, dietă, ce dietă ține ea și o slăbi nu știu cât. Îi zic, câte kg are vecina? 120. și ce mai? Și eu am pe spus cine pe a aia, scris? da, vezi că oamenii sunt influențați de oamenii din jurul lor. Da, problema. asta e cea Și mai- nu știu pe cine să creadă. Și mai ales că și partenerul nu îi încurajează, știi? Asta e o mare chestie care dăunează. Și cea mai gravă ideea e că eu la început lucrez pe perspectivă. Eu chiar le dau și cărți de citit. Dacă vrei să lucrăm, trebuie să citești cartea asta. Ce tare. Ce fel de cărți? Efectul compus, de exemplu. Uite un exemplu clar. Avem aici Ovidiu, de exemplu, 140 de kg, 39 de ani. Cum va fi viața lui în următorul an dacă continuă la fel, cu aceleași obiceiuri proaste, la ora 12 mănâncă shawarma, seara stă la Netflix, chipsuri și așa mai departe, sau dacă își adaugă 10 minute
jogging pe zi, bea 2 litri de apă mai mult, mănâncă 2 boluri de legume în plus. E mai ușor să Pe zici, un an. nu, domnule, că ai nevoie de steroizi dacă vrei rezultat. E mai ușor, dacă ți-ai găsit scuză, știi? Și închide vlogul și ceau. Nu mai ai vizionări. Exact. Dar tot vreau să aud cum ai ajuns să faci 20.000 de euro. Dar hai să luăm o pauză să ne mai uităm cum arată mașina. Can I do no wrong? Why I don't have much to say? All that talking on the phone, but you're never making plays, playing phone tag. You're it. Pick up more bags. Too legit. Am revenit unde rămăsesem. Nu mai știu. În afară că troncăne puțin așa. Să mai zic și de rele, că nu pot să zic numai de bune, știi? Hai să vedem 0-100, da? 3, 2, 1. Plan. Tac foarte mic. 62, 76, 700. Mai din dreapta. Mereu aud asta. Păi nu fuge, mă, Lamborghini. Dacă asta trage așa, Tesla oare cum trage? Tesla te smucește, dar trage la fel după aia. Te smucește mai tare pentru că nu are lag. Avem 40 la oră, 50 la oră și suntem în a 4-a, da? Da. Plană! Foarte mic lagul, pentru că e aspirat. Ai văzut? Da. Bam, bam! La asta să se gândească. Ce mașini ai mai avut? Am avut M4. Tracțiune spate, nu? Da. Mamă, să mori. E rachetă, mă. M4 a fost primul meu vis și înainte de M4 am avut un Audi A7. Hai să vedem cum fuge și de la 100. Plană! Când am trecut peste denivelare, am văzut că a intrat traction control. Se că au dat în roțile. Ce-ți place și ce nu-ți place la asta? Îmi place că are forma asta, că se vede motorul în spate, mie asta îmi place. Da, ca la Lamborghini. Da. Că și Lamborghini e făcut de Audi, deci tot Da. Audi. Cum ți-ai luat penthouse din personal training? Eu asta vreau să știu. E bună Am asta, ca muncit, Dorian. da. Munciți, fraților, munciți. Păi nu toată lumea care muncește poate să aibă. Munca-i baza. Păi asta clar. Am așteptat până să-mi iau mașină, știi? Ce a făcut ăsta? De ce mi-a tăiat fața? N-am înțeles. La ce ani E șmecher. vezi când ești un om relaxat, nu înjuri. Încerci să-i găsești scuze omului. Să mori așa sunt în viața reală, pe cuvântul meu. Ca Altul și și ce făcea dacă avea probleme în viața lui? Se oprea. Mamă, ce mi-ai făcut, bă! Asta e diferența de atitudine, știi? De asta fiecare om decide cum vrea să-și trăiască viața. Pentru că trăiești în armonie, nu ai, Chiar da. nu ai lipsuri și asta contează foarte mult. Dacă am bani de la mămica. Ideea e că am așteptat să-mi iau mașină, știi că puteam să-mi iau mai rapid, am așteptat deoarece am investit mai înainte de asta, știi? În ce? Păi primul lucru, mi-am luat o cabană la munte, la Văluc, Așa? păi am luat un penthouse în Timișoara, Mamă, mi-am luat penthouse. cadou de 30 de ani, Bravo. asta e de 31. Și la cât ai început să antrenezi lumea? La 23, De la 23, deci ai 7 ani de personal training. asta e 8, da. Și cine sunt clienții tăi principal, femeile sau bărbați? Principal. Înainte era 50-50, acum merg foarte mult pe femei și bărbați și femei, dar na, ca și număr, sunt mai multe femei. Am un program de acasă foarte flexibil, știi, cu antrenamente de acasă pe care îl facem împreună. Wow! Dar am înțeles că tu lucrezi pe obiective. Da. Adică te costă atâta să slăbești 40 de kg. Eu am pachete, 3 luni, 6 luni, 12 luni, nou limit, Da. astea sunt 4 pachete, simplu, simplificat. Dacă o femeie vine la mine, Adrian, vreau să slăbesc 30-40 de kg, îi spun, ok, uite, la pachetul de un an eu îți garantez rezultatul. Și cât costă să Da. slăbești 40 de kg? De obicei 960 de euro integral 1000 de euro să slăbești 40 de kg și cât un an, Și nu? ai rezultatul garantat, Da. ai susținerea mea, eu te monitorizez, eu te mentorez, eu ai sprijinul Răspunzi până pe la final, WhatsApp? în fiecare zi, da. În orele de program? Și ori de câte ori are nevoie de ceva, Da? eu sunt acolo, da. Adică- Ținem legătura, adică îi sprijin 100%, ofer tot ce e mai bun. Și pe lângă asta, persoanele care au slăbit, adică cu persoanele care au slăbit, eu țin legătura în continuare și după 2, 3, 4 ani, să mă asigur că se menține, pentru că menținerea este adevăratul rezultat, nu oscilația. Știi ce te-ar ajuta pe tine mult? Să ai oameni reali care au slăbit cu tine și să-i pui acolo la tine pe site. Uite, frate. Am o grămadă. Ai, dar să nu fie de ăștia vrăjeală, testimoniale. știi? Păi nu, dacă era Oameni vrăjeală nu reali. mai eram aici. Da. Dacă lucram cu vrăjeală sau puneam Photoshop-uri, nu mai te cunoșteam alții. Ai pus frână? Ce, tu nu pui frână? Ba da. Nu, ai cu frânele. Normal. Uite, nenea ăsta ar putea să slăbească, nu? Da, dar nu vrea. Știi care e faza? După 40 de ani, dacă ești gras, te plafonezi. Deci ce mai am nevoie, știi? Deci, uite, la 40 de ani am cele mai... Mari rezultate. Mari, da. E clicul ăla la 40 de ani, vor schimbarea, știi? Băi, deci eu jur că mă simt mai bine ca la 25 de ani. Da. Jur, mă simt mai bine. Ca să nu mai zic că, bine, e și din cauza faptului că am o viață mult mai mișto ca la 20 de ani, știi? Da. Fac ce-mi place, am norocul să fac ce-mi place. Ai bani? Am o viață de vis, știi? Și de asta Da, eu corect. apreciez și... Asta contează, treci în armonie cu tine. Se duce, mă?
Am stat în scaun acum. Succesul înseamnă să faci ceea ce îți place, Da. când vrei tu, Succesul cu înseamnă să oamenii fii pe fericit. care îi respecti. Și fericit înseamnă să ai control asupra ta. Să ajungi acolo de îți dorești în viață. Deci ai pachet de 3 Deci luni, am 6 luni, un an. pachetele mele sunt de mentorat și am și rezultate pentru garantate, bărbați. rezultate Da. garantate, asta mi se pare Da. tare. Și dacă omul nu slăbește, zim cu asta, de exemplu, poate să nu slăbească omul, chiar dacă face totul ca la carte, să Deci, nu slăbească din cauza că are rezistență Sunt la niște insulină. lucruri care influențează procesul de slăbire, cum ar fi rezistența la insulină, Și diabet, atunci îl trimiți la analize, da? dereglări ale tiroidei. Cum se numește analiza aia? Ca rezistență la insulină? Da, că vreau să fac indice HOMA. Indice HOMA. Da, Și atunci fac- fac te duci, analiza asta și indice văd dacă HOMA. mi-ar fi greu să slăbesc. Bun, și atunci nu depinde de tine. Păi eu îi spun, da, fac datoria și spun, uite, va dura mai mult, va fi un progres mai lent, dar depinde, că uite, am cursante care au rezistență la insulină, slăbesc mai greu, dar nu atât de greu, știi? Adică să ne poate luăm. nu slăbești 10 kg în Slăbești mai puțin. 3 luni, slăbești în 7 luni. Da, dar nu depinde Dar de îți tine. asumi, oricum trebuie să faci schimbarea, să-ți schimbi stilul de viață. Stil de viață! Băi, ce rachetă e mașina asta, să mă oriu. Deci e Lamborghini direct. Deci Roptul e Lamborghini direct, pe bune. Tot aceeași motor. Zi-mi o 610. chestie, dacă Zi. aveai un stil de viață nesănătos, aveai 140 de kg acum, erai mohorât, îi dădeai talpa așa, mai aveai chef de Băi, viață. n-aș fi putut să mă bucur de viață, pe bune. Păi, Mă uitam în ce oglindă, mă zic? deprimam. Eu ce zic? Dacă mai erai și la dietă și erai cu salada bătine, erai amețit, îți pica părul, îmi lăsai fire de păr pe aici. Normal, ca să fii un om de succes, trebuie să ai grijă de sănătatea ta, de corpul tău, să ai independență financiară, să faci ceea ce îți place, că dacă lucrezi, Bă, pe bune, trebuie să-și vezi toate astea. da, și să ai armonie în relațiile tale. Zic că astea 4 lucruri Așa e. reprezintă Bun, succes. dar și când ajungi acolo, știi cum te simți? Da, dar n-ai cum să ajungi la celelalte 3 dacă prima nu e bună. Așa e. Stilul de viață. Corect. Stilul de viață trebuie să Că te simți- primul, trebuie să primeze. Cum te simți în relațiile tale dacă tu ai 100 de kilograme și restul, știi? Păi, eu o știu, să-mi iau eu hate acum că am zis avut, asta, dar nu e de adevărat. Eu am dar avut o e- perioadă prin martie în care mă certam cu mai mulți oameni, știi? Și cu oameni cu care lucram și acasă și mamă, eram super nefericit, unhappy, știi? Și după aia mi le-am reglat pe toate, știi? Care este cel mai frumos loc unde poți să te plimbi cu mașina asta? Fiecare are un alt loc pentru că oamenii sunt diferiți. A avut ceva Pe- probleme tehnice, abia a luat. De ce Audi E8 și nu BMW 8? Ai mers cu nu se E8 compară, și nu e cu E8, da, nu Da. se compară. ce taxe de întreținere anuală are? Păi motorul de 5.2 e mare rău. E 3.000 impozitul, 3.000 de euro. Salut, Andy, e diferența între E8 și E8 GT. Nu știu ce diferență este. Scos că mă schimb de ulei, nici nu cred că contează. Merge ca daily driver? Da, e daily driver, nu? Da, Crezi că Luț are 610. Ce timp are? Probabil 3 secunde 0-100. Are de gând să-i facă twin turbo? Nu, că e foarte scump. Nu, mi-e ok destul atâta. Da. Care sunt diferențe de greutate între E8 și Huracan? Chiar nu știu, dar sunt sigur că dacă le cauți pe Google, găsești imediat. E8 sau SL63? La cum de gust? E8. E mai brutal decât M6? Da, e mai brutal. Are 610 cai. Avea 507 cai. Care este cel mai frumos, după părerea voastră, V10 din istorie? Cel mai frumos, adică cel la design? Cred că Huracan. De ce E8 și nu o Tesla? Ia pe mă, te rog, și chiar nu înțeleg. E clar, uite, deci tu. Iar ai pus frână? Te-am văzut acolo cu piciorul. Ha? De ce nu Spider? Era mai scump, nu? Nu-mi place. Nu-ți place. Îmi place mai mult. Am închiriat unul în Dubai, ăla ce l-a închiriat și Alex Montrei, aceeași mașină de fapt, dar nu se vede motorul în spate, aia, ți-am zis, mi-e place chestia asta, se vadă motorul. Și forma e mai frumoasă, știi? Eu 10. Mamă, se aude bombă. Ce părere aveți despre cazul lui Călin? Păi am zis, eu am făcut un clip despre părerea mea despre cazul Călin Donca. A făcut foarte multe vizualizări, a făcut 800.000 pe TikTok și echipa de PR a lui Călin Donca l-a pus pe pagina sa de Instagram. Ce le mai zicem oamenii în încheiere? Să caute mereu să evolueze, să Principiul bun. îmbunătățească mereu mindset-ul, pentru că totul pleacă de acolo. Și Da. partea fizică și mentală și absolut tot. Și să ne lase un comentariu. Unde te pot găsi oamenii? Pe Instagram, radu.fix10, www.adrianradu.ro, Facebook Adrian Radu, pentru cele mai bune rezultate. Garantate! Garantat. Ok. Prin contract, da. Ne vedem la comentarii. Dacă vrei să eviți și tu o țeapă când cumperi o mașină, verifică înainte pe Car Vertical intrând pe linkul din descriere sau folosind codul Andy Popescu ca să ai 20% reducere.